Într-o lume dominată de viteză, stres și stimul constanți, capacitatea de a-ți păstra calmul și de a răspunde cu înțelepciune devine o superputere. Gândiți-vă cum ar fi să navigați printre provocările zilnice cu serenitatea unui înțelept antic. Imaginați-vă că mintea voastră este o cetate bine apărată, pregătită să facă față oricărei provocări. În loc să fie zdruncinată de fiecare eveniment neașteptat, rămâne calmă, analizând și răspunzând cu o claritate desăvârșită. Aceasta este puterea stoicismului, o artă veche care ne învață să răspundem, nu să reacționăm. Acest video va dezvălui cum principiile stoice pot transforma radical felul în care percepem și gestionăm provocările cotidiene. Vom explora diferențele esențiale dintre răspuns și reacție, vom descoperi strategii practice de a antrena mintea și vom înțelege de ce aceste principii rămân relevante și vitale în lumea modernă. De asemenea, dacă vrei să afli mai multe despre cum îți poți controla mintea folosind principiile stoicismului, în descriere și în primul comentariu al acestui video vei găsi linkul spre materialul Controlează-ți mintea, schimbă-ți viața, lecții stoice esențiale. În plus, dacă găsești interesantă informația din acest video, te rog să-i acorzi un like. Fiecare like crește șansele ca acest material să ajungă la mai mulți oameni. Îți mulțumesc! Stoicismul, o filozofie fondată în Grecia antică de Zenon din Citium, a devenit un ghid atemporal pentru a trăi o viață virtuoasă și înțeleaptă. Într-o eră dominată de tehnologie, informații și stres, principiile stoice oferă un refugiu de claritate și stabilitate. Stoicismul ne învață să ne concentrăm pe ceea ce putem controla și să acceptăm cu serenitate ceea ce nu putem schimba. Această filozofie nu este doar o relicvă a trecutului, ci un instrument puternic care ne ajută să reacționăm înțelept în lumea modernă. Prin adoptarea principiilor stoice, putem dezvolta o reziliență mentală și emoțională care ne permite să trăim mai bine și să ne menținem calmul și concentrarea, indiferent de circumstanțe. În esență, stoicismul ne învață să trăim o viață plină de sens și să rămânem fideli valorilor noastre fundamentale, chiar și în fața adversității. Unul dintre pilonii centrale ai stoicismului este diferența fundamentală dintre a răspunde și a reacționa. Reacția este adesea automată, emoțională și necontrolată, declanșată de stimul extern. Este instantanee și, de multe ori, reflectă frica, furia sau anxietatea. În schimb, răspunsul este deliberat, conștient și bazat pe rațiune. Este un act de voință care implică reflecție și discernământ. Reacțiile impulsive sunt rezultatul pasiunilor necontrolate. Este important să ne menținem mintea calmă și rațională, chiar și în fața adversităților. Epictet explică acest lucru clar în lucrarea sa Manualul. Nu lucrurile în sine îi tulbură pe oameni, ci opiniile lor despre aceste lucruri. Haideți să parcurgem împreună 7 principii stoice, cu ajutorul cărora ne putem antrena mintea să răspundă, nu să reacționeze. Practica discernământului. Stoicii pun mare accent pe discernământ, adică pe capacitatea de a evalua și judeca corect situațiile. Nu evenimentele ne afectează, ci modul în care le interpretăm, spune Epictet. Spre exemplu, în fața unei știri alarmante, în loc să te lași copleșit de panică, întreabă-te ce înseamnă acest lucru cu adevărat. Cum pot acționa rațional? Controlul intern versus extern. Concentrează-te pe ceea ce poți controla, cum ar fi gândurile și acțiunile tale, și acceptă ceea ce nu poți controla, cum ar fi acțiunile altora sau evenimentele externe. Fericirea vieții tale depinde de calitatea gândurilor tale, spunea Marcus Aurelius. De exemplu, când întâmpini o dificultate la muncă, identifică aspectele pe care le poți influența și lucrează asupra lor, fără a te stresa pentru lucrurile din afara controlului tău. Reflecția zilnică. Reflectarea zilnică asupra acțiunilor și gândurilor tale ajută la auto-îmbunătățire continuă. În fiecare seară adresează-ți aceste întrebări.
ce am făcut bine, ce ar fi trebuit să fac altfel, ce am neglijat, spunea Seneca. Ține un jurnal zilnic în care să notezi succesele și eșecurile, analizând ce ai putea face diferit pentru a răspunde mai înțelept în viitor. Pregătirea mentală. Stoicii practicau pregătirea mentală prin vizualizarea greutăților viitoare, pregătindu-se astfel pentru a le întâmpina cu calm. Fii pregătit să suferi schimbări, pentru că viața este schimbare, sugerează Marcus Aurelius. Înainte de un discurs important, vizualizează posibilele dificultăți și pregătește-ți răspunsuri raționale pentru a le depăși. Amor fati. Amor fati înseamnă să iubești și să accepti destinul tău, inclusiv dificultățile și provocările. Nu căuta ca lucrurile să se întâmple așa cum dorești, ci dorește-ți ca ele să se întâmple așa cum se întâmplă și vei avea o viață liniștită, spunea Epictet. Dacă planurile tale de vacanță sunt anulate, în loc să te frustrezi, găsește bucuria în alternativele disponibile și acceptă situația cu calm. Cultivarea compasiunii și empatiei. Cultivarea compasiunii și a empatiei ne ajută să răspundem cu bunătate și înțelegere în loc să reacționăm cu furie sau frustrare. Ori de câte ori vei vrea să bucuri pe cineva, adu-ți aminte că și tu ești muritor, spunea Epictet. Atunci când cineva ne provoacă sau ne supără, putem încerca să înțelegem perspectivele și dificultățile lor, răspunzând astfel cu empatie și ajutând la dezamorsarea tensiunilor. Curajul. Curajul este abilitatea de a înfrunta frica, durerea, pericolul sau incertitudinea cu fermitate și determinare. Pentru stoici, curajul nu înseamnă absența fricii, ci mai degrabă acțiunea în ciuda acesteia. Nu cei care fug de pericole sunt curajoși, ci cei care le înfruntă cu demnitate și calm, spunea Seneca în scrisori către Lucilius. Un exemplu practic de curaj este acela de a-ți exprima opinia într-o întâlnire de muncă, chiar și dacă ești conștient că ar putea fi nepopulară. În loc să taci de frica de a fi judecat, îți prezinți punctul de vedere cu respect și claritate, contribuind astfel la un dialog constructiv și la luarea unor decizii informate. Înțelepciunea. Înțelepciunea este capacitatea de a discerne adevărul, de a face judecăți bune și de a lua decizii corecte. Pentru stoici, înțelepciunea este cheia pentru a trăi o viață virtuoasă și echilibrată. Învățăturile adevărate sunt cele care ne învață să trăim și să murim bine, spunea Epictet în lucrarea sa Manualul. Un exemplu de înțelepciune este acela de a evalua cu atenție toate opțiunile înainte de a lua o decizie majoră. În loc să acționezi impulsiv, îți faci timp pentru a analiza avantajele și dezavantajele fiecărei opțiuni, consultându-te cu persoane de încredere pentru a obține perspective diverse. Justiția. Justiția este virtutea care ne ghidează să acționăm corect și echitabil față de ceilalți. Pentru stoici, justiția înseamnă respectarea drepturilor altora și tratarea tuturor cu imparțialitate și integritate. Nu există o comunitate mai mare decât cea a întregii umanități, iar justiția cere să acționăm în interesul tuturor, spunea Marcus Aurelius în Meditații. Un exemplu de justiție este acela de a trata toți colegii de muncă cu respect și echitate, indiferent de poziția sau de statutul lor. Aceasta poate include recunoașterea meritelor și eforturilor tuturor, asigurându-te că toți au șanse egale de a contribui și de a avansa în carieră. Autocontrolul. Autocontrolul este abilitatea de a-ți gestiona emoțiile, dorințele și acțiunile într-un mod disciplinat. Pentru stoici, autocontrolul este esențial pentru a trăi în armonie cu rațiunea și pentru a evita excesele și impulsivitatea. Cel mai mare imperiu este acela al autocontrolului asupra propriei minți și a comportamentului, spunea Seneca în scrisori către Lucilius. Un exemplu de autocontrol este acela de a-ți gestiona reacțiile într-o situație conflictuală. În loc să răspunzi cu furie sau frustrare, iei o pauză pentru a-ți calma mintea și pentru a răspunde într-un mod rațional și constructiv. Aceasta poate include tehnici precum respirație
respirația profundă sau retragerea temporară din situație pentru a reflecta asupra celei mai bune acțiuni. În concluzie, prin adoptarea și practicarea principiilor stoice, putem transforma felul în care răspundem la provocările vieții. Stoicismul nu este doar o filozofie abstractă, ci o cale practică de a trăi mai bine, oferindu-ne instrumente necesare pentru a naviga cu înțelepciune printr-o lume agitată. Într-o lume în care reacțiile rapide și emoționale sunt adesea încurajate, stoicismul ne invită să facem un pas înapoi, să reflectăm și să răspundem cu claritate și rațiune. Este o invitație la echilibru și la autocontrol, două elemente esențiale pentru a trăi o viață plină de sens și de împlinire. Prin înțelegerea și aplicarea diferenței dintre răspuns și reacție, putem deveni nu doar mai rezilienți, ci și mai buni, mai calmi și mai înțelepți. Stoicismul ne arată că, indiferent de circumstanțele externe, avem întotdeauna puterea de a alege cum răspundem și prin aceasta cum ne trăim viețile. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.